episod din Dragon City. Hai să arătă de Mădălin. El încearcă să ia Minecraft pe calculator. Toți banii. Toți banii. Așa. Așa. O să ne luăm de la Dragoste ceva. Nu știu ce să ne luăm. Pe ăsta. Știi ce, Mădălin, știi ce mi-a ieșit? Mi-a ieșit ăla de pur și întuneric. Uitați. Și o să pun puțin pauză. Că am ceva de... Am revenit. Tot ori, pătăți. Și 2-3 ori ai filmat? Ne băgăm. Dați puțin. Încă 6 ori. Combat. Deci numai de aia de frunză are. Mădăline, deci fii atent. Frunză și apă. Frunză, gheață, lună. Ăsta care mă bate acum. Cui și frunză. Unul de gheață la 12. Frate, l-am pe Ronaldo. La 15. Și pe Bruno. Nu cred că are șansă. Așa arată că dă cu pomnituri, dar nu așa. Nu știu de ce arată așa. Cum vedeți, eu sunt mai încoace decât el. Uite, acum... Deci dragonul meu era mai în spate decât celălalt. Gata. Uita. Că se... odată mai dai ceva și gata. Hei! O să le iau pe ăsta, pe ăsta, Mădălin pe tare, pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta și pe acesta. Nu, pe acesta. Penultimul. Și mi-a se încărcă telefonul. Nu, de ce are mă? O să pun pauză, că am o problemă mică. Gata.
Așa. Asta mai am pe ăsta. Ia să băgăm noi. De ce ne este ceva bun sau așa. Și așa. Ia, nu este sau nu este? Nu este. Am spus. Asta a fost episodul nostru de azi. Dacă vă plăcut, nu uitați să vă like și să vă abonați. Noi ne auzim data viitoare. Pa! N-am zis, sunt încăpat de tot. Ce mobize. Nu. Nu știu unde mi-e mobi. Doamne, ce mă enervează. Nu știu ce s-a întâmplat. Doamne, Doamne.